numesc Cezara Adriana Damian și predau arta actorului la școala Euroed. Activitățile propuse în cadrul proiectului Keycode au fost gândite în așa fel încât să reușească să aducă copilașii la un numitor comun. Comunicarea este foarte importantă în zilele noastre și e absolut necesar să vedem cum anume reușim să comunicăm partenerului ceea ce gândim. De asemenea, lucru cu partenerul este foarte important. Trebuie să avem empatie și înțelegere către cei de lângă noi și cum altfel am putea face acest lucru dacă nu prin cu ajutorul acestui curs care ne îmbogățește și ne ajută să găsim căi de comunicare cu partenerii noștri de scenă și nu numai. Pentru că aceste exerciții, aceste activități propuse, îi ajută pe elevii școlii Euroed și nu numai să meargă mai departe în lume, să fie empatici, să fie oameni care reușesc să transmită mesajele corecte și în același timp să primească informațiile corecte legate de colegii sau partenerii sau oamenii cu care lucrează. Am să te rog, Maia, și pe fiecare voi după Maia, să vă întoarceți cu spatele. Da, am să vă explic imediat de ce. Deci să stați, vă întoarceți cu fața sau către geam. Andrada, va trebui să te gândești la un calup de mișcări, câteva mișcări, da? Pe care îi vei arăta Măriucăi, Măriuca mai departe va bate pe Maia pe umăr, îi va arăta mișcările, Maia va face așa mai departe până vom ajunge la final. Și vreau să văd dacă mișcările pe care Andrada le-a expus prima dată au reușit să ajungă în cele din urmă la Alex. Mișcările care au venit la tine, care au ajuns la tine. Bun. Andrada, acestea erau mișcările sau există un alt fel de mișcări? Erau în spate, așa, și mă depărtați picioarele. De ce credeți că pe parcurs mișcările voastre s-au schimbat? La mine a ajuns când era așa și pe aceea depărtam picioarele. Nu era. Și pe aceea depărtam sus, eu am înțeles la spate, asta. Așa. Da, mai au și de ce credeți că treptat s-au mai schimbat câteva mișcări? Că sunt foarte diferiți! Că sunt diferiți! Și pentru că uneori informația poate fi transmisă altfel. Tot în același spirit, am să vă rog să stați în cerc, să vă întoarceți cu fața încolo toți. Așa, Maria, vreau să te gândești din aici, vreau să te gândești la un obiect pe care aș dori să desenez pe spatele, Maia, te rog să stai în partea asta, să desenez pe spatele Andradei. Ce era, Maria? Mine o floare. O floare. Tu ai înțeles la fel floare? Da, dacă trebuia să faci și niște petale pentru ea așa. Care ai făcut? Tu ce ai înțeles, Andreea? Un copac. Copac. Petale, un soare. Un soare. Ce ai soare. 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 Eu am înțeles o punctă aici, două linii aici, un punct aici, trei linii aici, o virgulă. La fel. Eu am înțeles asta. Exact. Și tu, Maria, de ce credeți, puteți să vă așezați, de ce credeți că nu s-a dus mesajul corect până la capăt? Andrada, Maria și Maia, vă așezăm și pe voi. Da, o să fiți diferiți. Și mai ceva? Eu cred că nu putem toți să desenăm exact la fel și de aceea se transmite un alt mesaj decât este. Pentru că nu puteți comunica exact, da? Pentru că este un mesaj foarte, foarte clar care poate fi comunicat în parametri clari. Da, Andreea? Unii desenează, depinde de persoană, dar unii desenează mai urât și unii mai frumos. Suntem diferiți! Sunteți diferiți, așa cum a zis Daria.